Ia, ăsta e mai mișto, gata. Ăla nu băgăm în soare. În soare, în soare. Hai că lăsă vă fugesc cu Hai și un combat acum, să vedem cum e. Da, la un combat fără producție. Hey, nice. Nice. Cristi, știi că la știri acolo face frică, nu te mai băga. Dă-i mă în apă, că în apă plutește. Ăla e avion după șef sau... Hai, Dian. Să nu mă zic, haide să nu mă zic. De-aia nu zboară. Acum, ăla nu. Ia uite mă, că zboară și fără motor și al lui. Ca de bani. Băi, dacă te apleci o singură dată, e bine. Șeful merge, nu? Ha? Da, da, bun, da. În nord, putem să trecem. Parte, deci e în jos de căsute. Vezi? L-am filmat eu. Da, mani, da, da. Să rămân. Oh, ba, ba, ba. Vorbește în continuu. Dă-i la dreapta, dă-i la sus, vezi agitație. Dă-i acum, hau, hau. Ia uite-l băie pe spate, băi, sau nu e? Și ai auzit? E bine. Să faci. Deci, comenzi bruște. Astea sunt comenzi bruște pentru unul de la de viteză. Da, unde? Uite-l. Trebuie să-l urmăresc specific, că dacă eu îl urmăresc, dar pot nu mai toate în soare, mă, că oricum nu trebuie. Nu-i mai dai? Poftim? Nu-i mai dai drum? Cred că mai are baterie. Are baterie. Mergem până la Neleuri. Treaba e să... Dar are ceva așa de... Se activează? Da, are motor, mă. Bendix-ul. Unde-i bă vecină? Uite-l mă acolo. Nu-l văd. Măi, Karen, uite-l aici. Zi altă, e mai rezistent. Facem o chestie. Toarce-te, băi! Așa, frumos, hai că vom fi pe amândoi. Adevărul că pe aici pe jos e mai frumos. Dacă zburau studentul cu engleză așa ca voi. Nici acum nu se termina războiul. Nici acum nu se termina războiul. Băi, ce răi sunteți! Ia cam o hârtie igienică, o legi după el? Las. Ce vrei, faceți combat așa? Păi eu am făcut singur odată. Ungur, alergai în jurul colț. Cam așa. Alergai după coadă. Hai bă, Cristi, fă ceva, că Deci vrem încă un model. te-am aici. Când te pune data viitoare să filmez mașina, să filmez mașina, o strâng după ea. La un pescăruș în bord? Dacă zburăm așa o dată Băi, Cristi, la două fă-mă ceva, că te filmez aici. Păi eu am ieșit în două zile în vacanța asta cu avionul. Ah, soarele, mă. Uite-mă cum, cacioara. Dacă îl fii pe vânt. Frumos, ce frumos face. Forță în motorul ăsta. Dacă ai văzut, mă, ce motor are. Eu de la Mudnic.
Dar nu urcă la mai nave. sus și fă un looping. Nu prea face lucruri. Nu, lasă. Nu, să frângă aripile. Nu facem niciun looping. Gata, l-a Lasă. făcut. Trebuie să vii cu viteză, să ai viteză. Că altfel nu Am faci. făcut câteva looping-uri și alaltă eram Ei, făcut. da. Lupin cu adversare, cel mai bine face. Păi nu, că după aia mi se Carmen, sunt doi Carmen, prea mult. du-te-mă mai așa, băi, dați-vă puțin mai așa. Poate încălcat. Pare să fac cu comandă. Dă și mie o... Cum era, auzi? Eu sunt crumieră, ia. Să nu dai pe jos, dă cu urât. Mă, dar pe balamale aia la eleroane, că ai 4. Nu știu, că am pus și eu acolo. Să fie, a? Dacă... Stai mă, băi! Bă, dar facem toate direcțiile, mă, nu știu, e gruiat așa. Să mișcă alea, singur. Cărcări? Da. Ia ține-l așa cu coadă. Cristi, ia ține-l așa. Păi n-are de căldură. Și unde ați fost? Și? Unde, aici? Și cu niciunul. Dacă ai pătit și a doua oară, fă-ți de Ce de vă faceți? Dați amândoi? Stai așa. Nu, dar ăla... Auzi-o fost mamă, schinul la Hollywood. Am vrut să-i... Mergea așa, invers, cu ăla jos. Regia. Bă, dați-vă jos, nu mai... Ca Michael Jackson. Numai una? Scenă 1. Nu, da, Hai. Action. Scenă 1. Bă, ce rău sunt așa. Hai în coadă cu eu, Cristi. Adu-l aici aproape. Hai că vă mănâncă. Vino mai încoace, că o să vedem. Filmează-mă, că uite acum îl ținem coada aici. Nu soare? Nu-l țin, mă, nicio coadă, lasă-mă în pace. Ține-mă în coadă, băi. Hai să ții tu unul, să-i ține pe ăla în coadă. Ține-mă pe ăsta, ce drept. S-a supărat. Îți cumpără 2 plăci de alea dacă e ceva. Să dă la bax. Dă-l dracu la bax, tu știi unde are la bucată. La bucată are la gară. Are peste tot. Are și voi de alea mici de parchet. Ce dracu e în loc, mă? Hai mă, ține-mă în coadă, mă. Hai pișchi un Ține looping acum, acolo acum, jos. Bă, așa nu scoate sensibilitate. Dar adu-l aproape aici, mai îl duce la 10 km. La picior, așa să zic. Așa, așa, așa. Între picioare. Pune-l pe bagaj. A venit și cuvântul. Hai, vin încă. Hai, că e binișor. Fii. Nu mai am baterie, mă, gata, s-au dus. Și acum, ține-mă în coadă, acum. Hai mă, fă, bă, rău, Cristi. Uite cum rupe elica, vezi? Așa se rupe elica. Cam... Aterizare cu motor. Gata, hai. Caramba acasă, a consumat tot ce acumulatori.